4 familii din blocurile ANL de pe strada Viitorului au primit ordine de evacuare în termen de 15 zile din locuințele ANL în care stau cu chirie. Oamenii spun că motivele invocate de Urbana nu stau în picioare, iar faptul că dacă o scară de bloc este vizată de astfel de acțiuni ridică semne de întrebare. În urmă cu 10 ani, Olena Petrar se mută din Ucraina în Sibiu. A venit aici pentru a-și întemeia o familie și fiindcă a simțit că va avea o viață liniștită pe plaiurile românești. Și așa a fost. A reușit să-și deschidă chiar și o afacere în orașul de pe Cibin. Iar acum îi îndeamnă pe semenii ei care fug din calea războiului să se refugieze aici. Femeia spune că Sibiul este un oraș frumos, curat, liniștit, cu aer curat, un loc perfect în care să trăiești, motiv pentru care nu s-ar mai întoarce niciodată în țara ei. Până să se mute în România, Olena a locuit câțiva ani și în Italia, acolo unde a fost model. Acum la Sibiu are un magazin de haine. Constructorul stadionului municipal a început lucrările la fosta tribună oficială. Subiectul acestei reabilitări a fost extrem de controversat, asta după ce mare parte din tribună a fost demolată pentru a fi acum reconstruită. Inițial ea fusese reabilitată cu 2 milioane de euro, însă nu era sigură la cutremure. Constructorul Kona a făcut publice noi imagini de pe șantier pentru a arăta stadiul avansat al lucrărilor. În prezent se lucrează pe această tribună oficială care va deveni tribuna a doua.